O, preasfântă Fecioară, născătoare de Dumnezeu, prea binecuvântată Maica lui Dumnezeu, Mântuitorului nostru, bucuria celor necăjiți, nădejdea celor fără de nădejde și ajutătoarea celor neajutorați. Tu cunoști toți pașii mei, cei păcătoși de care vreau eu să mă curăț. Cu inima îndurerată alerg către tine și mă rog cu lacrimi. Caută la neputințele mele și nu mă lăsa să pierd în păcatele mele. Tu cunoști goliciunea sufletului meu. Ajută-mă să mă îmbrac cu veșmântul prea iubitului tău fiu. Tu cunoști că sunt sărac. Grăbește-te, am deschis visteria darurilor celor pline de har, ca să păzesc făgăduințele date de mine la Sfântul Botez. Tu cunoști pe vrăjmașii mei, cei trupești și pe cei sufletești. Izbăvește-mă de aceștia. Tu cunoști prea buna mea apărătoare, vremea ieșirii sufletului din ticălosul meu trup. Te rog să stai atunci cu și mai multă milostivire, pentru ca în sfânta stare de fața ta să iasă sufletul meu liniștit și plin de bucurie, ca să nu tabere asupra duhurilor răutății de sub cer, ci acoperit cu sfântul tău acoperământ cel neapropiat, pentru aceste sfinte daruri, ca să se întoarcă sufletul meu fără vătămare la începutul și izvorul său. O, Maică iubitoare de fii, arată-mi iubirea ta de mamă și mie, celui ce sunt străin, orfan și sărac, că tu cu adevărat ești Maica milostivirii și a îndurării. Nu înceta mă acoperi, mijlocește neîncetat pentru mine, până când mă vei aduce în cămările cerești ale Dumnezeiescului tău fiu, căruia îi se cuvine cinstea, slava și închinăciunea, dinpreună cu Tatăl și cu Preasfântul Duh, în vecii vecilor. Amin. Doamne ajută-mi!